foarte frumos. Dar unde... Dacă avea opțiunea de a alege dintre țara noastră și țara aia străină în care ai fost tu. Cum îi spune domnul jurnalist? Mai bine nu m-ați ști. Noi mai frumos, cum se mă uit pădure. Și dumneavoastră în pădure vă găsiți liniștea, vă regăsiți. Ui, pune la dâns că el filmează, Dar vara? el vorbește. De ce? Vara la ea. Eu mai pun lângă coleaga mea. Eu am înțeles că așa oameni ca dumneavoastră nu iubesc apa, deoarece sunt foarte blănoși și mănâncă numai morcov. Cum să vreau să întrebarea asta? Cred că Maria e mai bine. Dacă a venit vorba de doamna Maria, vom vorbi cu Dumitru. Bună ziua! Cum se spune pluralul la telecomandă? Telecomenzi. Telecomandatoare. Comandări. Bravo, dumneavoastră ați câștigat un telefon Nokia 6300, unde așa de urs? M-a dus eu telefonul în ușa de urs. A câștigat un telefonul în ușa de urs. Așa se cheamă. Totuși rămâne un mister conversația dumneavoastră cu doamna Maria. Dumneavoastră întrebați. E ceva divin. Și dumneavoastră am înțeles că auzeați sunetele de parcă de pretutindeni. Da, eram în trans atunci, eram foarte agitat de mulțimea, de îmbulzeala din biserică și noroc mulți ani. Să trăiți. Și... Băi, pidarazule, ui, vaflo! Prostelanule. Fute n-au crap ecranul jit. Uite, e frumoasă. Ați vorbit cu doamna Maria despre Paște iarnă. sărbătorirea Paștelui, unde veți petrece? Da, am hotărât să sărbătorim Paștele în sânul naturii, să strângem floricele, Doamna Maria unde? să facem coronițe și Să facem chenza. Și este corect dacă dumneavoastră vă nervați pe bunica bucnitoarea. de aproape. Are cineva ceva de spus? Dumneavoastră ați menționat că vreți să petreceți Paștele în sânul naturii. Eu v-aș propune să petreceți cu noi în chiloți. Eu vreau un sân. De ce anume în sân? Vă practic sunteți pervers sexual? Da, foarte animal. versat și pe impresii complicate. Neologismelul. Scurtă, cum reacționați? Nici o scoală în jos. Ce ai pățit? Dacă ați fi lăsat un Dosul de futurist ești. în libertate, ce ați putea face? S-ar futit la un alt. Mai frumos. Dar dumneavoastră Nu, știți că ce piva înseamnă nu-ți compăți futurist? loc. Da, știu. Ce înseamnă futurist? Toarnă-le pe mâine. Persoane care Prind fructul, te împart. Mi-am place că Dumitru termină rândul. Și iar la dâns. De el, frate, tu, o băut, frate, tu. da, Dar băi, zic că nu a băut. Nu beau că la serviciu. el a băut altă rândă. Unde rămăsesc în această discuție foarte interesantă. Vă rog să-mi readuceți aminte. Aminte. La minte, o rămas. Chiar aveți o față care inspiră inspirație. Mulțumesc, dar eu nu deșeală. O telecomandă, două, Telecomenzi. sau Telecomandă. Sau mai multe telecomande. dar un om care are telecomandă, cum se numește? Telecomandator. Televizionar. Nu, ați greșit, se numește televizor. Se numește Maria, na? În engleză se scrie TV. Dar dumneavoastră unde învățați? Eu învăț la școala polivalentă de tractoriști. Și Super spet școli din spate. învățați cât de bine. Primul de la urmă. Nu mă plâng, reușita este foarte bună, dar îmi place că dumneavoastră în această discuție mă ascultați intensiv. Sunt foarte liber în sânul naturii, să nu, în primul rând ne bucurăm că suntem în sânul naturii. Mai zis vă două ori. Înțeleg, a făcut o torpedă. Dar ce părere aveți despre sânul naturii? Este foarte păros și... Ierbos. Da. Suntem feliciari și mulțumesc, domnul... Cine a... Domnul Reghi Vargata? Domnul Andrei. Acesta este sponsorul dumneavoastră în agitația electorală? Da, el este sponsorul meu, mă ajută și în... Ia uite, băiețelul care ține satul. Spre candidatura dumneavoastră de primar. Seamănă sătos. Dă-le băi în pulă. Spuneți, vă rog, vă numiți cumva Mișa și toată lumea vă spune buze rupte? Primarul nostru? Mie îmi spune Mișa lui Tigăiț. Dar de ce nu ai paharul? O crezi că e microfonul? Dai pași de înapoi, oși!
Auzi cu altă conferință, închide-o. Andrei, Scuzați că am când ai zis că e intervenit, medic psihotare? Au cum 2 zile urmă. 2 zile și în acest timp ce mașini ați mai schimbat? Toate felurile? Aha. Spuneți, vă rog, câteva exemple. Câteva Filmați, vă rog, acesta este poțobnicul lui care dădea prins totdeauna. El fiind cu foarte mulți bani. și cu dezgheață. Fute, ai butlaș cu șestui. Domnul Andrei, dumneavoastră, cum vă pare... Ca să eu părul Domnul Andrei, dumneavoastră, cum vi se pare ziua de 1 Paști? Aici să le-am dat însă, de parte. Posibil să vă îmbătați ca Chiza? Mă scuzați, vă îmbătați? Ca un poponar? Deci am poponare. Galubos. Care se fute în cuș. Puteți să ne arătați ce culoare aveți la chiloți? Că vedem că aici este albastru, de la cuvântul în rusă, galuboie. Ce nu? Arată. Filmați presa, vă rog, frumos. Domnul Andrei,